Dragii mei, bună ziua tuturor! Am niște noutăți foarte importante pentru voi. Toți cei care încercați să-L chemați pe Tatăl nostru sau cereți Duhul Sfânt și vă așteptați să vedeți ceva sau să auziți ceva, dacă voi nu ați acceptat Sfânta Treime, să acceptați Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, nu veți reuși să vedeți nimic, nu veți reuși să auziți nimic. Ca să puteți să vedeți adevărul, să-L auziți pe Tatăl nostru, prima dată voi trebuie să-L acceptați pe Fiul ca Domnul vostru și Mântuitorul vostru. Dacă în inima voastră voi nu L-ați acceptat pe Iisus Hristos și Duhul Sfânt, degeaba vă rugați Tatălui că nu veți fi băgați în seamă. Deci, înainte ca voi să cereți Duhul Sfânt sau să chemați pe Tatăl nostru, în inima voastră trebuie deja să acceptați și în mintea voastră pe Duhul Sfânt și pe Fiul ca păstorul vostru. Sfânta Treime trebuie deja acceptată. Atât am avut de spus, sper că ați înțeles ce aveți de făcut ca să puteți vorbi cu Tatăl nostru. Vă iubesc, dragii mei, și vă doresc pacea Tatălui nostru.